Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Numele meu este Mr. Portocal. Astăzi filmăm un video după foarte mult timp, pentru că am făcut live stream-uri. Acum urmează să mai fac încă un live stream pe la vreo 5-6, văd eu când încep live stream-ul. Dar dacă vă place seria asta, nu uitați să dați și voi acolo un butonaj de like. Și astăzi postăm al doilea videoclip de Roblox, în care astăzi ne vom juca 99 de zile. Nu mai știu cât în viața mea 99 de zile, deci dacă vreți să scriei 0, nu știu ce e calendarul ăsta. Nu m-am jucat singur. What? Nu am jucat în viața mea, e prima dată când mă joc, nu știu, cred că trebuie să intri cu 2 playeri. Teleporting. Trebuie să intri, cred că e cu 2 player jocul ăsta, oh, și cu 5 chiar. Ia, asta ce-i? A, nu, poți să te joci singur, să dai create. A, e tare. Hai să dăm 2 jocuri să vedem cum e jocul, nu m-am jucat în viața mea, cum am spus, am auzit că e un joc foarte popular în momentul de față. Bă, nu știu dacă e popular sau nu, dar hai să ne jucăm. Lăsăm răjeala Surviving 99 Days in the Forest. Ok. Craft item. Wild X. Wild Sack. Craft item. Ce asta? N-am nimic. Ce-i asta? Ce asta? A, trebuie să pun pe foc. Hai să dăm. Dar de ce nu se sparge? Gata. Așa eu iau chestiile astea? A, un sac le iau. F. Bă, dar asta e asemănător cu, cum se numește? Hai să punem astea de fapt. Sau trebuie să mai luăm câteva? Hai să punem astea prima dată, ce? F. A, ne mai trebuie câteva, Poate să ne mai, o spate să mă mai joc eu off camera, că deja băi vezi că începe deja să fie șmecher jocul. Adică cred că de-aia e și popular în momentul de față. Am mai mulți youtuberi români care se joacă The Forest. Ok. Fire the map winger bigger. Ok. Hai să mergem la asta. Missing kid location. Locked sau na. Ce e asta? Missing. Suntem în partea asta? Stai, ce trebuie să facem? Ok, trebuie să mergem în partea asta. Uite, iepure. Putem să-i tăiem? Da, uite, putem să-i luăm să facem, cred că, mâncare. Da, uite, bă, că avem un hangar acolo. Uite, aici avem un hangar. F. Ce asta? Cool. Hai să luăm ce-o fi asta, o fi. Asta înseamnă ca Red Dales. Nu de Red Dales. Nu știu acum. Death Trails, așa. Foarte asemănător cu el. Itemele e foarte asemănător. Night is. Deci se apropie seara. Dar faza e cum ne culcăm, unde ne culcăm, că n-avem unde să ne culcăm. Ce asta? Carrot. E bun carrotul. Cum dăm it? Dăm it. Ok, dar acum unde ne culcăm? Trebuie să ne ascundem undeva sau? D1. Ne trebuie din astea lemne să punem pe foc. Oh, nu astea, că astea să ne repede niște lemne să le punem pe foc. Ok, hai. Hai să lăsăm lucrurile astea acolo. Trebuie să le lăsăm acolo. Să le lăsăm aici. Nu știu, toate lucrurile le lăsăm acolo ca să avem pe mai târziu. Și luăm, uite, astea le luăm cu noi. Hai să luăm mai multe. Fiecare copac tăiat crește.
Foarte mulți iepuri pe aici. Oare poți să prăjești carnea de iepure? Că n-am încercat niciodată. Imediat. Așa, bun, hai să punem pe foc. A, uite, poți să dai sprint. Cum le pui? F, nu? Ok, gata, nu mai am. Hai să punem și pe ăsta, dacă tot. Dar unde ne culcăm, asta e faza. Ar trebui să luăm astea, să le mâncăm. Eat. Trebuie să punem și cărbunele ăsta. Bă, nu știu, l-am pus. A, deci are acum mai multă rezistență, cred că. Lup. Te atacă lupii. O, da, uite, te atacă lupii. Fugi. Trebuie să fug. Atacă lupul. Cum mor lupii? Info. Uite că a dispărut un lup. Ce mai am? Ai o capră? Hai să ne bate, bă, hai! Nu mai batem. Gata, șeful, o glumeam! Păi ăsta cât se ține după mine? Nu! Dacă l-aș ține undeva... Mama, am omorât, ești nebun? Hai să ne crește... Trebuie să mergem să mâncăm ceva. Trebuie să mergem să mâncăm ceva. Ce e aici? Open, hai să vedem, hai să vedem. Hai, mai repede, mai repede. Ce e aici? Good X. Hai să-l schimbăm atunci. Ia-l. Și asta ce-o fi? Cred că nu trebuie să stăm aici. Hai că fug repede. N-am. Trebuie să mă duc după mâncare. Ok, văd că dă mai mult damage decât old ăla. A, uite, și îmi dă dublu. Vezi că mi se pare destul de interesant jocul. Trebuie să omorâm cu Gudex-ul și lupii? Dar lupii dau mult damage. Uite, luăm... Cine naiba trage? Bluetooth damage. Cred că. Trebuie să ne mai mergem să luăm lemne pentru foc. Ok, F. Putem pune și carnea să o mâncăm. Ce tare! Și ne dă, uite, mai mult hunger. Da, fraților, cred că aici cam se încheie videoclipul. Dacă vreți să vedeți mai departe, nu uitați să rupeți butonul de like, să dați un subscribe acolo la canalul meu și ne revedem pe data viitoare. Ciao, ciao! Pentru că mai un pic începe și live-ul și nu prea mai e chef de jucat. Ciao, ciao!